Să nu te faci vrăjmaș în loc de prieten. Că numele rău, rușine și o cară va moșteni. Așa este păcătosul cel cu două limbi. Nu te lăsa în voia patimilor tale, ca să nu fii târât de ele, ca de un taur furios. Altfel, frunzele tale vei mânca și roadele tale vei pierde și vei rămâne ca un lemn uscat. Sufletul rău va pierde pe cel ce-l are pe el și va face bucurie vrăjmașilor. Graiul dulce înmulțește pe prieteni și limba cea binegrăitoare îndatorează deseori la răspunsuri binevoitoare. Mulți să fie cei ce trăiesc în pace cu tine, iar sfetnicii tăi să fie dintr-o mie unul. Dacă vrei să-ți faci un prieten, fă-l punându-l la încercare și nu te grăbi să te încrezi în el. Pentru că este preten până la o vreme și nu va rămâne în ziua necazului tău. Și este preten care se întoarce în dușman și cearta dintre voi va da o pe față spre o ta. Și este preten, soț de masă și nu va rămâne lângă tine în ziua necazului tău. Și în zilele cele bune ale tale va fi ca și tine și cu slujile tale va îndrăzni. Dar de te vei smeri? Va fi împotriva ta și de la fața ta se va ascunde. Depărtează-te de dușmanii tăi și fii cu pază față de pretenii tăi. Pretenul credincios este acoperământ tare și cel ce l-a aflat pe el, aflat-o comoare. Cu pretenul credincios nimic nu se poate asemăna și nu este măsură a bunătății lui. Pretenul credincios este liacul vieții și cei ce se tem de Iahua îl vor afla pe el. Cel ce se teme de Iahua își va ține bine pretenia, căci ca la sine ține la aproape lui. Fiule, din tinerețile tale alege învățătura și până la căruntețile tale vei afla înțelepciune. Ca și cel ce ară și seamănă, apropie-te de ea și așteaptă roadele ei cele bune, căci cu lucrarea ei puțin te vei osteni și curând vei mânca rodele ei. Cât de grea este celor neînvățați și cel nepriceput nu va stărui în ea, căci ea este pentru el ca o piatră grea de încercare, de aceea el nu va zăbovi să o arunce, că înțelepciunea îndreptățește numele ei și nu la mulți este arătată. Ascultă, fiule, și primește învățătura mea și nu le păda sfatul meu și bagă picioarele tale în obezile ei și în lanțul ei grumazul tău. Încovoaie umărul tău și o poartă pe ea și să nu-ți fie greu de legăturile ei. Cu tot sufletul tău apropie-te de ea și cu toată puterea ta păzește căile ei. cearcă și o caută și ți se va arăta și dacă o vei afla să nu o lași. Că mai pe urmă vei afla odihnea ei și ți se va întoarce într-o bucurie. Și îți vor fi obezile ei acoperământ de tărie și la ei podoaba de mărire. Că podoaba de aur este în ea și legăturile ei fire de iachint. Ca și cu haina de mărire te vei îmbrăca cu ea și cu nună de bucurie îți vei pune. De vei vrea, fiule? vei învăța și de vei pune sufletul tău, iscusit vei fi. De îți va plăcea să asculți, vei învăța și de vei pleca urechea ta, înțelept vei fi. Stai în tovărășia celor bătrâni și cu cel înțelept te unește. Tot graiul dumnezeiesc poftește al auzi și pildele înțelegerii să nu treacă de la tine. De vei vedea un înțelept, intră la el și pragurile ușilor lui să le roadă piciorul tău. Cugetă întru poruncile lui Iahua și întru legea lui pururea să gândești. El va întări inima ta și pofta înțelepciunii tale se va da ție.